Dragilor, bun găsit! Am pentru voi un desert super simplu. Facem o ruladă cu umplutură de mere rase. Este o ruladă în care nici măcar nu călim merele, nu coacem nimic separat, și umplutura și blatul se coc deodată. Rulada e gata în jumătate de oră, este extraordinar de pufoasă, de gustoasă, e un desert atât de simplu, dar atât de bun. Haideți să vă arăt cum se face. Ingredientele de pe ecran sunt pentru tava mare a cuptorului. La mine tava are 30 pe 40 de centimetri. Nu uitați, găsiți lista și la descrierea videoclipului, atât ingredientele cât și modul de preparare în varianta scrisă. Am aici merele curățate de cotoare. Am avut 1 kg de mere Ida Red cântărite necurățate, pe care le dăm pe răzătoarea cu găuri mari sau la robot. Alături am pregătit o sită pentru paste și un castron în care vom stoarce merele. Punem merele rase în sită și le presăm bine sau le stoarceți între palme cum vă e mai ușor. Sau vă mai arăt o metodă ușoară, puteți să presați cu fundul unui pahar sau al unui ibric. Ideea este să scoatem cât mai mult din sucul conținut de mere. Bineînțeles, sucul nu îl aruncăm, îl trecem printr-o sită și ne alegem, iată, cu un pahar de suc de mere proaspăt, plin de minerale și de vitamine. E numai bun de băut imediat după ce ați stors merele. Merele stoarse le punem într-un castron și punem aici zahăr după gust sau după cât de acre sunt merele voastre. Punem și puțin suc de lămâie proaspăt stors, care reglează aciditatea și ajută merele să-și păstreze o culoare plăcută. O linguriță de scorțișoară sau cât de mult vă place sau o puteți omite dacă nu vă place și puțin extract de vanilie. Amestecăm foarte bine ca să omogenizăm compoziția, să avem zahăr și arome peste tot. Dacă ați stors suficient de bine merele, ar trebui ca acum, dacă apăsați cu dosul unei linguri de lemn, să nu mai iasă deloc lichid. Dacă nu ați reușit să le stoarceți foarte bine, puteți să adăugați o lingură de amidon sau o lingură de pesmet care să preia din umiditatea în exces. Eu nu am mai pus, am reușit să le storc destul de bine de data aceasta. Punem hârtie de copt în tavă și dacă tot umblăm cu hârtia de copt, mai pregătim încă o foaie de aceleași dimensiuni care o să ne trebuiască mai târziu. Punem umplutura de mere în tavă peste hârtia de copt. O nivelăm să fie în strat uniform și compact peste tot, pe toată suprafața. Așa arată și lăsăm tava puțin deoparte, ne ocupăm de blat. Avem nevoie de un castron și de un mixer de mână. Eu am folosit 5 ouă pentru că am avut ouă foarte mici. Au fost mărimea M, dar parcă mai mici decât un IM. Dacă aveți ouă mari, L sau XL, sunt suficiente 4 ouă. Nu e nevoie să le separăm, le spargem direct în castron. Punem aici un praf de sare, zahărul, coaja rasă de lămâie și mixăm cel puțin 5 minute, de preferat 7-8 minute, până când ouăle se spumează foarte bine, se deschid mult la culoare și își triplează volumul. Uitați, cam așa trebuie aproape să se albească. Când s-au albit așa și au crescut în volum, punem laptele, mai mixăm puțin să-l încorporăm. Și am terminat cu mixerul. Cernem făina împreună cu praful de copt direct în castron.
și o încorporăm cu o spatulă cu mișcări ușoare, de jos în sus, ca să nu mai rămână punguțe de făină și nici să nu pierdem din aerul pe care l-am înglobat în ouă prin mixare. Aluatul va fi destul de fluid, destul de curgător, ca o smântână mai subțire. Îl turnăm peste mere și îl nivelăm cu o spatulă. De fapt, e atât de fluid încât se mai nivelează și singur. Mergem cu tava la cuptor. Cuptorul preîncălzit la 180 de grade, treapta medie pe gaz, pentru 20 de minute. După 20 de minute, blatul ar trebui să fie ușor rumenit. Faceți testul cu scobitoarea. Scobitoarea trebuie să iasă curată. Dacă iese curată, înseamnă că blatul e gata. Scoatem tava din cuptor și o lăsăm așa să se răcorească vreo 5-7 minute. După care punem peste blat hârtia de copt pe care am pregătit-o mai devreme, un fund de lemn sau o altă tavă care să se potrivească la mărime, peste hârtia de copt și cu o mișcare rapidă răsturnăm viitoarea noastră ruladă pe fundul de lemn. Îndepărtăm hârtia de copt de deasupra cea care este peste mere la momentul acesta. Eu o să o pun direct pe masă pentru că mi-e mai ușor. Și imediat, cât umplutura și blatul sunt încă ușor călduțe, nu chiar fierbinți de tot, dar suficient de calde, începem să rulăm ajutându-ne de hârtia de copt. Am obținut un cilindru înfășurat în hârtie de copt și acum nu mai avem decât să așteptăm. Punem rulada pe un grătar și așteptăm până când se răcește de tot. Abia atunci o putem felia. Și iată cum arată după ce s-a răcit. Pudrați-o cu un pic de zahăr pudră, dacă doriți. Eu am pus și un pic de scorțișoară peste zahărul pudră. Bineînțeles că o puteți decora cum doriți, merge bine și cu frișcă la urma urmei, dacă vreți să o faceți mai festivă. Și așa arată o felie din rulada noastră pufoasă cu mere rase. E foarte pufoasă, e ca un norișor. E absolut delicioasă și se păstrează fragedă și bună câteva zile. Păstrați-o ambalată în folie alimentară și bucurați-vă de un desert simplu, ieftin și bun. Dragilor, aceasta a fost rețeta, sper că v-a plăcut. Vă îmbrățișez cu drag până data viitoare. Numai bine!